Asta e ca la când se plictiseau de moarte în rai și la un moment dat îl cheamă pe Sfântul Petru și zice, bă, hai mă să facem ceva, un sondaj de opinie, îl știi? Nu. Și zice, adu și mie 100 de bărbați și 100 de femei. Păi și cum ne distrăm? Stai că vezi imediat. Și intră întâi bărbații și îi aliniază, ia alinierea frumos. Bă, care v-ați înșelat nevasta măcar o singură dată în viață, un pas înainte. Și 97 de bărbați fac un pas înainte cu capul plecat, așa, rușinați, îți dai seama, și 3 mândri, bă, cu pieptul sus. Și zice, bă, fiți atenți, ăștia 97 în rai, ăia 3 în iad. Ăia, doamne, stai puțin, că e invers, deci ăia și-au înșelat, noi am fost, vorba aia, ușe de biserică. Nu, domne, că scrie și la Biblie că păcatul se iartă, prostia se plătește. Deci rămâne cum am stabilit. Voi ăștia 97 vă duceți în iad și ăștia 3 în rai. Hai, fără comentarii, ușcheala, să intre femeile. Intră femeile frumos, se aliniază, doamnelor să rămână, ne cerem scuze că vă deranjăm, sunt Sfântul Petru. Distinsul are, dacă sigur doriți să faceți un pas înainte, cele care v-ați înșelat bărbatul măcar o singură dată în viață. Și 99 de femei fac un pas înainte cu capul plecat așa și una singură rămăsese mândră. Și Dumnezeu către Sfântul Petru îi zice, auzi bă, dă-i mă un vânt și lusuri de-aia. Nu că e misogin, dar e și surdă. Ea n-a înțeles bine instrucțiunile.